Tortul cel mai simplu de făcut, după părerea mea, tiramisu, rețeta clasică. Se amestecă 150 de grame de zahăr tost cu 4 gălbenușuri. Se pun pe baie de abur și se amestecă la foc mic timp de aproximativ 4 minute până se îngroașe. Dacă folosiți o crăticioară cu fund dublu ca mine, puteți face direct pe foc fără bai mare. Amestecați 10 secunde pe foc, 10 secunde în aer și va fi gata mult mai repede. Se ia de pe foc și se adaugă 500 de grame de mascarpone și o lingură de limoncello. Se amestecă foarte, foarte bine până devine cremos. Ungem inelul de tort foarte puțin cu unt și punem alternativ straturi de pișcoturi și de cremă. Pișcoturile trebuie doar trecute prin cafea, ele se vor mai emuia și de la cremă. Se îndeasă bine unele între altele ca să nu rămână spații goale. Ultimul strat trebuie să fie de cremă. Se nivelează și se dă la frigider pentru cel puțin 4 ore. Se pudrează cu un strat generos de cacao doar în momentul servirii. Vă mulțumesc dacă mă urmăriți și vă aștept și data viitoare. Gătiți cu drag!